Hei, salutare tuturor și bine v-am Alex la un nou vlog. Ghiciți unde suntem? În tractor. Șmecher? Destul de șmecher. Suntem pe câmp, nu suntem în roșori. Filmez cu telefonul, da. Suntem aici pe câmp. Parțial zis. Suntem pe la Dudești. Ne plimbăm. Ei, ne plimbăm. Șternă în spate. Să vedeți ceva? Da, trebuie să vedem. Da. O să fie un mini vlog. Minim. Dar nu se termină aici. Gata. Am revenit. Suntem în... Ce-am spus? Suntem aici. Frumos. În tractora. Tractora și avem și radio. Trece și o mașină chiar acum. A făcut odată. Tractorul. Tractorul. Și nu suntem singuri. Sunt cu tata, dar nu e aici. E jos. Oho! A uitat și un tractor pe acolo. Pe unde e? Nu se vede. Păcat. Păcat. Am condus tractorul și tot eu îl conduc până acasă, că nu e greu. Doar țin apăsat pe aia, dau din cheia aia, fac, după iau piciorul de acolo, merge, îi dau pe asta înainte, după, dacă vreau mai tare țin pe ăsta, vreau și mai tare dau pe aia și gata. Mare chestie. Uitați ce păcat acolo. Să vedem. În fine. Punem pauză și revenim. Uitați mașinile. Gata. Am revenit. Sunt frumos. Uitați acolo, muncitorii. Sunt frumos. Opa. Și da. Dacă mă văd aici. Nu pot să văd. Știu că are bine și în tractor. Dar sunt văd cât ceasul acum. Mai pot să mă uit. Nu pot să mă uit unde și câte ceasul. Dar totuși e vreo 7, cred. Și eu am venit aici de la vreo 1:30, cred. 1:30, nu știu. Dacă nu era vreo 2. Și e 7. Cam mult. Revenit. Am revenit. M-am găsit. E 7:30. Și eu tot sunt aici. Tot aici. Am pus pauză, că deja m-am pus. Cam atât cu vlogul acesta, papa.